120, 140, 150, 160, 170. 3, 2, 1. 60, 80, 3, 2, 1. Na, o patinat acum. Ce patinează, mă? A patinat până în a doua. A schimbat în a doua și a patinat în continuare, deci nu. Salut băieți și bine v-am găsit la un nou vlog, la un nou review. Review să zicem așa, nu știu cum să zicem. Asta e mașina pe care am dat Laguna la schimb. Deci astăzi vă prezint noua mașină, uitați ce frumos e aici, e soare. Azi e o vreme frumoasă de plimbat, de făcut vloguri. Asta e mașina, un BMW seria 1 după cum vedeți, non-facelift cu faruri cu halogen. E o mașină cheală, să zicem așa. Stai așa că acum nu se mai dă nici asta. Așa mă vedeți pe mine acolo. Așa, ăsta e spatele. După cum vedeți scrie aici simplu, scurt și la obiect. Să nu vă mai tragem de timp. 120i 120i V6. Nu, glumesc. E un sticker care l-a pus fostul proprietar. Mi se pare un pic jenant, sincer, să pui sticker cu V6 pe un 2.0 benzină. Dar îl voi da jos, n-am avut timp. Momentan am investit doar în mecanică în ea. Bun. Deci mașina asta, care e faza cu ea? Am dat-o la schimb pe Laguna. Am luat-o la schimb. Am dat Laguna. Bă, stați mă că m-a zăpăcit. Deci am dat Laguna pe ea, mă, da? Și Laguna, știți cum era că v-am prezentat-o, îi cădea bara față, sărea capota în sus, deci era o mașină destul de, cum să zicem, destul de chinuită. Ce să vedeți, asta are aceeași problemă, nu se închide capota. Am mers cu ea cu 200 așa, nu sare, e ok. Și după cum mai are mici zgârieturi, acolo zgârietură, la aripă, unde mai are? Zgârieturi, aici văd un pic așa, aici e murdară. Am spălat-o acum câteva zile, dar a plouat, după aia și soarele s-a pus praful destul de repede. Ce mai avem pe aici? O zgârietură mică acolo, o zgârietură mică la aripă. Bă, nu vă așteptați să fi luat o mașină perfectă. Am dat Laguna la schimb, gândiți-vă că n-am pus niciun ban diferență. Deci, mașina 120i, 150 de cai, cutie automată. Am vrut cutie manuală, n-am găsit, n-a vrut nimeni să facă schimb cu Laguna. Asta e singura care am găsit-o care a vrut să facă schimb cu Laguna, că i-a plăcut mult Laguna, că el căuta Laguna de mult. Avem aici și o mică surpriză. Așa, jante cele mai urâte posibile. Deși mașina nu arată rău, adică dacă vine în unghiul ăsta așa și mă uit așa la ea, chiar arată bine, doar că e murdară. Avem senzor de ploaie, adică ștergătoare automate. Cheia funcționează, asta e cheia. Geamuri 4 electrice, 4 geamuri electrice. Oglinzi automate, nu se închide automat din păcate, n-au ăla fold, nu știu cum. Așa. Bun, faruri automate, climatronic, cutie automată în 6 trepte, frână de mână ca la BMW Classic până în 2015, n-au schimbat asta. Mi se pare că și mai târziu. Așa, BMW n-are navigație, are un căcat din ăsta. Scaune de piele, 4 geamuri electrice, puși în culoarea asta. Probabil se numește în două culori, nu știu ce să vă zic. Ok, așa. Bun, ce să vă zic, mă, nu știu, ștergătoare automate, pac, climatronic, climă pe două zone. Îmi place că gen nu e aragazul ăla, știți care zic, care vine și pe 60 și pe mai multe, alea urât. Îmi place că ăsta cu ecranul ăsta mic și arată destul de bine. Muzica îmi place cum se aude top. Mașina funcționează tot de la lumini până la absolut orice căcățel. Acum hai să vă spun ce am băgat în mașină, ce am schimbat la mașină, pentru că mașina am luat-o cu probleme. Am luat-o cu probleme mecanice și de-aia n-am postat vlog cu ea, pentru că nu mergea bine. Bun, deschidem capota. Avem aici un pic de antigel care a sărit. Un pistonaș și strâmb acolo, deci nu stă capota deschisă așa bine. Așa, după cum vedeți pe aici avem ulei, da? Păi, ăla mi-a spus, cu care am făcut schimb, mi-a spus, bă, trebuie să schimbi o bobină, că mașina merge în 3 cilindri și consumă foarte mult. Am spus, bine, ok. M-am dus, am luat-o, până acasă, în 100 de km am băgat 2 fuluri aproape, pentru că consuma foarte mult, băga benzină degeaba pe motor și arunca benzina pe evacuare și consuma exagerat. Ideea e că am schimbat bobina 3, care mi-a spus el, nu era aia. Bobina era bună, ce să vedeți, chiar o am pe ăsta, pe primul, pentru că se defectase bobina la ăsta. Așa, și așa că, care era problema? Senzorul de la Valvetronic, nu știu cum îi zice în română, nu știu, senzorul de la Valvetronic ținea valva deschisă
și dădea eroare pe pistonul 3. Deci pistonul 3 nu mergea, motorul tremura în toate părțile, consuma cu un full făceam 200 de km maxim și nu trăgea. Am schimbat senzorul ăsta, l-am cumpărat cu 80 de euro. Am desfăcut cu un prieten, am desfăcut motorul, mi l-a făcut el, i-am dat. N-a vrut să-mi ia nimic, dar i-am dat acolo ceva. Am desfăcut astea, pac, am schimbat senzorul, mașina mergea perfect. Am ieșit la o tură pe autostradă să o testez, am spus, bă, bun, acum merge, o testez, mâine pun vlog, mâine fac vlog cu ea. Când se ies pe autostradă, când să-i dau blană, mi-a pornit radiatorul pe undeva pe aici. Mi-a pornit radiatorul, a început să arunce apă, am spus, bă, nu știu ce fac cu ea, dar trebuie reparată, așa că am cumpărat și radiator a doua zi. Am schimbat și radiatorul, după cum vedeți, nou. Și momentan, ce urmează să fac la mașină, ca să fiu eu cu sufletul împăcat, trebuie să schimb 4 bujii și 4 bobine. Deci asta o să le schimb luna viitoare, probabil. Vreau să le schimb ca să fiu cu sufletul împăcat, deși mașina merge foarte bine acum. Am cumpărat 6 bobine, am crezut că sunt bune și am spus, bă, mai rămân și 2 de rezervă. Dacă deschid acum portbagajul, o să vedeți parc auto, parc de piese auto, mă vedeți pe mine acolo. Da, asta înseamnă să ai BMW. Am numai piese, ulei. Deci am cumpărat 6 bobine, care, ce să vedeți, nu erau bune. Arată fix la fel. Dacă vă scot acum o bobină de pe motor, să vă scot la asta, nu vă mai scot. Deși durează foarte puțin, sincer mi-e greu. Căpăcelul tot la fel, după cum vedeți, pac înăuntru, nu se cupla priza cu ăsta. Și am spus, bă, dă-o dracu. Și n-am mai schimbat toate bobinele, pentru că mi-au luat țeapă, nu erau bune, așa că trebuie să aștept să cumpăr bobinele bune, să le schimb. După cum avem pe aici multe, uite, asta a fost bobina bună, aba noi tot una veche. Pe aici un filtru, care o să-l schimb când schimb și uleiul, cu ceva garnituri. Așa, căpăcele de la motor, din ăsta curățător de frâne, cum îi zice, nu știu, ăsta e foarte bun când vrei să scapi motorul de ulei, că era plin de ulei, pentru că am schimbat și garnitura care vine la mijlocul motorului, pentru că pierdea ulei. Și din moment ce am desfăcut motorul ca să schimbăm senzorul, trebuia schimbată și garnitura. Ăsta e motorul, momentan mai pierde un pic de ulei pe jos, dar asta e. Duce așa, capota, am spus, nu se închide. Interiorul vi l-am arătat, piele, murdar, urmează să facă un detailing. Nu știu când, dar va urma. Oricum, acum, luna viitoare, probabil. Destul de murdar, loc în spate foarte mic, eu stau foarte în spate cu mașina. Și hai să ne urcăm, să-i dăm o cheie și să ne bucurăm un pic de ea, dacă tot am reparat-o. Bun. Punem frumos. Și hai să vezi cum pornește. Pornește foarte frumos, zic eu, nu? Erori. Check engine. Nu, fără muzică. Check engine, DTC-ul, care nu pot să-l activez, din păcate. Bine, mi-e convine că eu mă învârt cu mașina, m-am învârtit chiar aseară că o să vă pun un video. Așa, după videoclipul nu se vede foarte clar că nu vocaliza telefonul la prietenul meu, deci se vede prost. Dar m-am învârtit un pic cu ea. Și senzori de la plăcuțe, care probabil vreun cablu sau plăcuțele nu sunt bune, trebuie schimbate. Hai să vă arăt cum se aude motorul. Va fi un vlog destul de lung ăsta. Ăsta e motorul. Dacă auziți ceva, ia uite, un pic de ulei aici. Curge un pic de ulei pe aici. Acum am văzut, deci avem un pic de ulei acolo, trebuie să schimbăm filtrul sau cel, nici nu știu, capacul de la filtru. Așa se aude motorul. Hai să vedem și evacuarea cum se aude. Dacă o turăm noi un pic. Opa! Face și o mică pocnitură, dar nu foarte tare. Așa, un motor sănătos, zic eu, destul de sănătos. Bun, hai ne punem centura, dăm drumul la climă când vorbim de cald. Da, asta îmi place la ea, bă, merge tot, merge climă, căldură, faruri, lumina se aude, muzica se aude foarte bine, cutia schimbă bine. E 6 HP, nu știu cât, nu mă întrebați, nu le am cu astea. Deci v-am arătat, fac cotieră, vedeți, am și cotieră. Am o priză, nu știu că am priză aici. Bă, nu știu, am apăsat acum să încălzească bricheta. În fine, scaune manuale, na, nu trebuie să faci pretenții, deja e destul că avem scaune de piele și climatronic. Așa că hai să pornim farurile, că îmi place cum arată pornite, și să-i dăm drumul. Și am plecat. Știu că ies un pic cam ciudat aici, normal trebuie să fac roată, dar nu mai fac nicio roată. Deci mașina, cutia schimbă foarte bine, e foarte lină la condus, e foarte plăcută. A, da, volanul, trebuie să-l țin un pic
în stânga ca să meargă drept. Trebuie făcut unghiul de fugă. Momentan v-am spus cum am băgat momentan în mecanică și astea mi-am bătut capul cu ea, cu bobine, că nu erau bune, cu nu știu ce. Momentan am apucat să fac unghiul de fugă, dar o să-l fac. Am vrut să fac, aveam de gând să fac un 100-200 azi. Vedem dacă e autostrada liberă și pe lângă asta mi-e un pic frică din cauza că tremură un pic, după 130-140 tremură. Și mi-e cam frică, nu prea vreau să risc să fac vreo prostie. Cum vedeți, mașina merge destul de drăguț. Hai vedem dacă bate ceva acum la asta. Aha, tot bate, da, e bun. Să știți că trage foarte bine, adică am rămas uimit, trage mai bine ca Jaguarul meu. Care Jaguarul e 2.0 diesel de 180 de cai. Asta e 2.0 benzină de 150 de cai. Dar trage mai bine, fiind aspirată, probabil se simte și mai tare. Că dacă îi dau pe manuală, dar vă aură pe autostradă. Dacă dau pe manuală și... Opa, se aude motorul un pic ciudat. Gata. Bă, mi-e cam frică cu ea. Așa e cu BMW-urile astea, mai ales când cumperi un BMW neîntreținut. Cine știe când a fost schimbat uleiul, că încă nu l-am schimbat. Urmează să bag bani în ea, sunt conștient de asta, dar vă zic sincer, mașina mă bucură. Mă face fericit. Deci, bă, încolo trebuia să ies, stai că-s prost. Facem tot sensul girator. Nu știam unde sunt, că vorbeam cu voi. Facem tot sensul și ieșim acolo. Hai să dăm pe manual, inferioară, încă o inferioară. Suntem în a întâia, 4000 de ture, 30 la oră și... Ia, ce ziceți? 80, a treia, 100, gata, o lăsăm. 100 la oră, în a treia, a doua o schimbat-o pe la 90 la oră. M-a spus, mașina trage destul de bine, merge bine. Și îmi place că după 100 nu o leșină, adică după 100 încă trage ca lumea. I-am făcut un test de consum, a scos consum de, țineți minte, 2.0 benzină, consum de 7-8 pe autostradă. Nu, îmi arăta, uite, apare și senzorul de ulei, are ulei, stați liniștiți, dar e senzorul probabil dus sau cine știe ce detectează ea pe acolo. Hai să punem pilotul. Așa, să mai vorbim spre mașină. Deci am scos consum pe autostradă de 6-5, acum mai crescut că i-am dat, probabil cine știe. În oraș consumă arată un 10-11, dar vă zic sincer, mașina nu consumă deloc. Adică nu mi se pare că ea consumă 10-11 cât îmi arată mie în oraș. Mi se pare că consumă mai puțin. Arată ciudat că trebuie să volan într-o parte ca să merg drept. Da, dacă îl pun drept, stați să vă fac o demonstrație. Dacă îl pun drept, merg încolo. Așa. Ce voiam să vă zic? Da, mi-a arătat, dar nu mi se pare că consumă atât. Adică consumă foarte puțin, abia se mișcă acolo la benzină. Bă, îs fericit. Când am cumpărat mașina, când am luat-o, când am venit cu ea spre casă, când am schimbat bobina și am văzut că nu e aia problema, rămăsesem puțin supărat, mă gândeam, bă, nu trebuia să dau laguna, regretam. Am spus, bă, nu cred că o mai fac, cred că o dau stricată, ori să fac cumva, gen, voiam să scap de ea, aveam stres, eram stresat. Dar după, stai mă un pic, că poate nu e ceva grav. Și am vorbit cu cine credeți? Cu ChatGPT. Și am spus, uite, mașina consumă mult, dă rateu pe cilindru 3, nu pornește. Aia, pac, consumă mult, pornește greu, merge un pic, relantiu nu stă drept, ba scade, ba urcă, în mers la fel, doar după ture mari merge normal, dar nu trage. Și mi-a spus, bă, poate să fie senzor, mi-a spus în franceză, capteur d'arbre excentric, așa se numește. Și am spus, bă, hai să încercăm, mă, mai știi dacă, am mai întrebat ceva mecanic și mi-a spus, mi-a confirmat, da, mă, ăla-i. Posibil să fie, el avea și ulei în el, captorul ăla, senzorul avea ulei și era sigur că e ăla. Așa că l-am schimbat și mașina gata. Și sunt foarte fericit. I-am schimbat radiatorul, deci e ok, acum răcește bine motorul. Mai trebuie făcut unghiul de fugă, după cum vedeți, e jale. Nu-mi place deloc cum se vede, arată ciudat. Unghiul de fugă și un detailing la interior pentru că n-a avut preșuri și nici eu nu i-am pus preșuri momentan. Și când intri de afară din mizerie, din alea, te pui pe mochetă, hai că mochetă, ia, dar ce ăsta, mă, Rolls-Royce? Te pui pe, cum îi zice, mă, pe textilul ăsta, dracu, să-l ia, te pui încălțat murdar și rămâne, că e alb. Dacă era negru nu se vedea. Ce să vă mai zic despre mașină? Bă, v-am zis cam tot. 120, e frumos, pac, îmi place. Am vrut manuală, n-am găsit pentru că nu dădea nimeni, nu voia nimeni să facă schimb cu mine cu Laguna, pentru că știți cum arăta Laguna. Și vă zic sincer, bani n-am vrut să pun în plus, n-am vrut să pun diferență. Am spus, bă, iau orice caz, am dat diferență, nu pun. Și asta a fost singurul care a vrut Laguna mea.
pentru că au avut înainte, au spus și îi plac foarte mult și asta cum avea probleme, vreau să scape de ea. Așa că am luat-o eu. Mamă, ce murdare e și asta, unde s-a băgat cu ea. Așa, o să facem un 0-100 mai, un pic mai târziu, un pic mai în față. Clima merge, dă bine, hai să dăm aici, poate o auzi și vă deranjează. Volan reglabil, bine, astea sunt chestii care nu trebuie zise, sincer că eu, na. Mașina are boxe și în portbagaj, deci se aude foarte bine sistemul audio. Bun, s-a oprit filmarea, după cum spuneam, muzica se aude bine, în fine. Căutăm un loc să facem 0-100 și revin. Nu avem unde pentru că aici sunt dealuri, rivale și nu o să fie ceva concret. Cum găsesc un loc drept și am un să opresc, oprim să facem 0-100, revin. Băi frate, n-am găsit un loc drept să facem un 0-100, așa că ieșim încoace pe drumul ăsta național. Văd că e un pic drept aici, fix aici facem 0-100. Facem stânga, ce frumos e A5-ul. Păcat că nu prea am pasionat de Audi. Bun, stai să trecem. Chopper din ăla, nu prea plac mie chopperile astea, sincer. Mi se pare un pic urât, ne băgăm și noi după ăsta. Așa. Și ne oprim aici ca să treacă și ăla din spate, ca să nu deranjăm pe nimeni. Dar până să bagă, cred că apucam să fac. Nu? Vin mașini? Nu, să bag acum. Hai, băgați-vă. Să bagă și celălalt, nu se bagă. Nu vine nimeni încoace, hai dă-i ăla meu că se descurcă aici. Mergem un pic mai în față. Uite, aici facem 0-100. Ăla întoarce, bun. Uitați ce frumos e drumul ăsta. Bun, deci oprim aici. O dăm pe sport, deși nu schimbă mare lucru. Nu mai punem pe manual, las-o așa, schimbia. Bun. Nu, stați așa. Hai. 3, 2, 1. 60 80 100. Bun. Nu știu cât a scos, probabil 8 secunde, 9 secunde. Mi se pare destul de ok. Trebuie mai turat un pic plecarea de pe loc, dar nu prea recomandat. Poți să rupi ceva când pleci așa turat, când o forțezi. Când forțezi plecarea poți să rupi în ea câte ceva, deci nu prea aș încerca, hai să o punem pe drive. Mergem, întoarcem, ne întoarcem și înapoi mai facem un 0-100 să vedem cum merge. Să vedem dacă scoatem timp mai bun. Poate plec un pic mai turat, hai că o forțăm un pic, aia e, dă un măsa. Sau uite mă, loc perfect pentru 0-100. N-aș știu de drumul ăsta, că dacă știam veneam de mult pe aici să o testăm un pic. O punem, dăm pe manual ca să încercăm și așa. A întâia. 3, 2, 1. Na, o patinat acum. Ce patinează, mă, a patinat până în a doua. A schimbat în a doua și a patinat în continuare, deci nu. Bă, stai că e un pic umed aici, mă, de aia. Îi dăm mai pe uscat să vedem. Bun, hai. No, hai. 3, 2, 1. Bun, a plecat bine. 70 100. Da, nu știu, mi se pare destul de slăbuț acum, sincer, că dacă stai să calculezi în secunde, parcă mi se pare slăbuț. Bine, măi, de 150 de cai, ce vreți? Na. Bă, dar ce-a patinat, mă, ce arunca, cum ar veni, și în a doua, a schimbat în a doua și tot patina. Da. Hai să întoarcem undeva. Bă, dar ce frumos e drumul ăsta, parcă ar mai plimba un pic pe aici, dar din păcate avem și treabă. Deci trebuie să mă întorc să mergem spre casă. Cred că întorc aici undeva, văd ceva drăguț pe aici. Bă, nu știu cât a scos 0-100. Înapoi întoarcem și dăm și noi un pic, 140, 150, să vedem cum merge. Hai că întoarcem aici. Ce frumos e drumul ăsta. Nu știu de el până acum, că dacă știam, veneam să mă plimb. Facem stânga aici. Avem două motoare în spate, sper că mă văd și frânează. Am dat semnalizare. Mă uit în spate ca să nu... Hai, băgați-vă, băiți. Bun. Bă, ce frumos e aici, mă. Cât de frumos e aici. Bun, ne băgăm cu spatele aici. Cred că opresc să fac și o poză la mașină, sincer, că îmi place locul. Atinge? N-atinge. Ne băgăm un pic așa. Sper că am voie să mă bag pe aici. Și facem o poză la mașină, revin. Bun, i-am făcut câteva poze și hai să mergem.
Pe aici sunt mulți bicicliști, văd. Bă, vreau să-mi plimb cu motorul pe aici, mă. Aseară m-am plimbat cu un prieten, el și-a luat un motor de 600, o Honda CBR, nu mai știu de care, 650. Și are și un 125 mai vechi și m-am plimbat eu cu el și l-am mers cu 600 și ne-am plimbat un pic. Și nu știu de drumul ăsta, dar cred că azi îl iau iar și ne venim pe aici să ne plimbăm. Bun, hai să-i dăm un pic la mașină. Ne bucur, deci nu o să mai vorbesc, ne bucurăm un pic de mașină, da? Deși n-am încredere în direcție așa tare, dar vedem. Nici în cauciucuri, sincer. 130, un pic de frână, că nu știm ce viraje sunt. Suntem la 130 momentan. Aici frânăm un pic, că n-am bază în ea, în cauciucuri. Bun, plană. 120, 140, 150, 160, 170, gata, o lăsăm. După cum vedeți tremură, se aude că tremură. 170, nu-i rău. Hai, mai dăm un pic după la ieșirea asta. Plană. Tot așa, 140, 150, 160 și o lăsăm. Bun, dăm pe drive, frânăm așa încet. Hai că să dăm cu un pic de frână de motor să frâneze mai bine. Uitați ce tremură volanul pe frânare. Deci probabil plăcuțele trebuie schimbate. Îi dăm a doua. Nu, acum. Așa, am frânat mai mult cu frână de motor, e recomandat, e foarte bine. Și acum încercăm să-i dăm mai mult pe autostradă, ieșim dacă e liber, încercăm să-i dăm mai mult, oprim clima, poate schimbă ceva. Stăm să treacă ăștia. Bă, ați văzut, merge mașina 170, destul de repejor, zic eu, pentru un 2.0. Hai, așteptăm să fie liber să putem să ieșim. Bă, mi-e cam cald, sincer. N-am dat drumul la climă, că poate schimbă performanțele și na. Hai, blană. Bun, suntem în blană, deși nu cred că pot să-i dau, că după cum vedeți sunt mașini în față. Încercăm, o punem iar în sport. Nu schimbă nimic, v-am zis. Schimbă în 6.000 jumate. 6.000 jumate lituri. Te dai un pic să trec și eu, mersi. 150. O lăsăm că e ceva viraj. Plană. Suntem în blană. 170. Bate vântul destul de tare. 180, 190, suntem la vale, la deal. Gata, băieți, tot mai faci un pic, nu știu, probabil am o vagă idee că posibil să rămână fără ulei. Cum îi curge și rămâne și probabil acum n-am ulei și am dat. Am pus la primul ăsta de piese auto că nu mai am ulei în portbagaj, că aveam 2 bidoane pline și mai iau un bidon de 5 litri, văd eu. Și momentan până v-am spus, până o completăm, până o facem complet, ne mai umblăm așa. Așa că v-am lăsat cu vlogul ăsta aici. Sper că v-a plăcut. Mă deranjează sunetul ăla, să aude. Așa, am mers să luăm ulei neapărat. Sper că nu-i din cauza asta, că e grav dacă am lăsat-o fără ulei. Sper că v-a plăcut. Sper că v-a plăcut vlogul și n-am postat mult timp, am o săptămână și ceva de când nu postez, pentru că am vrut să postez direct mașina, să vă postez mașina, să vedeți noua mașină. Așa că sper că v-a plăcut vlogul și noi ne vedem la următorul vlog. V-am pupat!